Am vorbit astăzi cu o clientă mai veche care a lucrat cu ea și s-a transformat extraordinar. Dar știți ce e curios? Transformarea nu se vede, dar ea are cele mai mari satisfacții pentru om, pentru noi ca întreg. Pentru că orice îți dorești poți să devii, orice vrei să simți poți să manifesti și orice te animă poate deveni o sursă pentru tine. Practic, poți să fii totul și nimic. Pentru că atunci când devii un om transformat, privești în urma ta cu blândețe la vechiul tău ego și îi mulțumești cu recunoștință pentru toate lecțiile pe care ți le-a adus și pe care tu ai putut să le înveți, pentru că astăzi poți să fii un om curat, luminos, bucuros. Și știi ce este minunat? Poți fi chiar mai mult de atât. Cum? Mergând în continuare pe calea transformării, te invit să urmărești Clubul Transformării by Gica Culiță,